A fost odată un fizician român care, dacă n-ar fi publicat un anume articol doar într-o revistă obscură din Iași, ar fi ajuns astăzi celebru în toată lumea. Numele lui este Ștefan Procopiu, chiar pentru noi românii este unul dintre marii fizicieni pe care i-a dat țara noastră. În 1911, pe când era încă student la Iași, a citit o lucrare lui Pierre Weiss. Acesta tocmai măsurase pentru prima dată valoarea momentului magnetic elementar al electronului. Practic, cât de mare este magnetul electron atunci când stă pe loc, o valoare care se numește magneton. Intrigat de rezultatul experimental, Ștefan Procopiu calculează pentru electron valoarea teoretică a magnetonului și, în decembrie 1912, trimite rezultatul la revista Analele Științifice ale Universității din Iași, unde tocmai terminase facultatea de științe. Articolul apare în iulie 1913. În aceeași lună, mult mai cunoscutul fizician Niels Bohr trimite și el spre publicare un calcul pentru valoarea momentului magnetic elementar al electronului, obținând aceeași valoare. Rezultatul lui Bohr, un fizician cunoscut la acea vreme, atrage atenția lumii științifice, iar cercetătorii botează valoarea magnetonul Bohr. Publicat într-o revistă de slabă circulație, rezultatul tânărului Procopiu rămâne necunoscut lumii științifice. E drept, eu am învățat la București despre magnetonul Bohr-Procopiu, dar asta numai la București, unde amintirea lui Procopiu este vie. Pentru că Ștefan Procopiu nu s-a oprit aici. A plecat apoi la Paris și a obținut doctoratul cu fizicianul M. Coton. Mai târziu a publicat o lucrare dedicată studiului depolarizării luminii de către lichide care conțin particule cristaline în suspensie. Acest rezultat devine de data aceasta recunoscut pe plan mondial ca fenomenul Procopiu. Iată cum seriozitatea și insistența dau rezultate în final. Iată aici câteva dintre cuvintele profesorului Procopiu, căci misiunea oricărei universități nu este numai de a răspândi știința, dar și de a ajunge să creeze ea însăși valori, insuflând vocații și întreținând focul sacru la generațiile care îi se prezintă. Fizicienii sunt călători în lume, de la un laborator la altul. Uite un exemplu, fizicianul român Eugen Bădărău. S-a născut lângă Galați în anul 1887. A terminat liceul în orașul Ismail, azi în Ucraina, și stăpânea de acasă 3 limbi, română, rusa și germană. În anul 1905 urmează cursul la Technische Hochschule Graz în Austria, iar anul 1907 îl găsește doctorat la Universitatea din Pisa, în Italia. Titlul lucrării sale poartă numele Constanta dialectrică a gazelor și amestecărilor gazoase. În perioada 1915-1921, Bădărău a fost docent și apoi profesor la Universitatea din Petrograd, azi Sankt Petersburg, unde s-a concentrat pe cercetări în domeniul opticii, inventând un tip de interferometru și studiind birefringența în câmp magnetic. În tumultul Revoluției bolșevice se stabilește la Cernăuți, devenit între timp parte din România, unde devine profesor de fizică la universitate. Aici vedeți o poză frumoasă cu profesorii Universității din Cernăuți în anii 1923-1924. Printre ei se găsește și mai cunoscutul matematician Simion Stoilov. La Cernăuți, Eugen Bădărău a inițiat primele cercetări de fizică a descărcărilor în gaze din România. Cum se făceau atunci la Cernăuți experimentele? Iată ce scriau foștii elevi. Profesorul Bădărău invita în calitate de colaboratori pe toți asistenții și preparatorii. Fiecare colaborator era amplasat la un aparat anume. Profesorul, la pupitrul de comandă, manevra caracteristicile la un aparat, cerând ca fiecare colaborator să citească datele la aparatul lui. Practic, Bădărău șuiera la fiecare schimbare și concomitent se notau datele de pe toate aparatele. În 1935, Eugen Bădărău a fost transferat la Universitatea din București, unde și-a continuat cariera, preluând catedra de fizică moleculară, acustică și optică. De ce nu se găsesc elementele Dor și Moldavium în tabelul periodic al lui Mendeleev? Dacă s-ar face un film despre un fizician român, cel mai mare succes l-ar avea cel despre viața lui Horia Hulubei. El este cel care ar fi dat aceste nume. Născut în 1996, Horia Hulubei se înscrie în anul 1915 la Facultatea de Științe din Iași. Peste un an este mobilizat în armată ca sublocotenent de infanterie. Ia parte la bătăliile de la Nămoloasa, unde a luptat și străbunicul meu, și Mărășești. Ajunge în Franța pilot pe un avion de vânătoare. Un proiectil îi incendiază avionul, aterizează forțat și este rănit grav.
Primește din partea Franței Legiunea de Onoare. După război, este însărcinat să organizeze sectorul de aviație civilă în România. Chiar dacă ar fi putut avea o carieră administrativă de viitor în poziții înalte, Horia Hulubei nu continuă. Dragostea pentru studiile fizico-chimice, întreruptă de război, îți spune cuvântul. Ca un student obișnuit, reia studiile la Facultatea de Științe Fizico-Chimice din Iași. În anul 1927 îl găsim doctorand la Paris, la profesorul Jean Perrin, premiul Nobel în 1926 pentru mișcarea browniană, colaborând acolo și cu celebra Marie Curie. Construiește un nou laborator de raze X. Împreună cu Yvette Cochois, îmbunătățește aparatul de spectroscopie cu raze X, folosind o lamelă cristalină curbată. Aceasta le permite să studieze fenomene noi, cum ar fi efectul Compton dublu, adică împrăștierea razelor X pe mai mulți electroni. Horia Hulubei și Yvette Cochois raportează spectre X ce indică prezența atomilor 85, 87 și 93, încă nedescoperiți în natură. Horia Hulubei alege cuvântul dor pentru elementul 85 și moldavium pentru elementul 87. Din păcate, efortul lor, făcut în greaua perioadă a celui de-al doilea război mondial, nu este remarcat de comunitatea științifică, preocupată de întâmplări mai grave. Peste ani, alți autori folosesc metode noi, mai precise, pentru detectarea atomilor nedescoperiți. Acestor autori le este acordat atât întâietatea descoperirii, cât și dreptul de a denumi noi atomi. Horia Hulubei este ales membru al Academiei Franceze de Științe. În 1940 devine rectorul Universității Bucureștene și ia atitudine față de politica mareșalului Antonescu. În februarie 1944 se semnează, chiar în biroul lui, un memoriu care cerea ieșirea României din alianța cu Hitler. După 23 august 1944, este demis din poziția de rector, arestat și închis. În final este eliberat în urma protestelor prietenilor săi, printre care matematicianul Simion Stoilov. Noul regim îl însărcinează în 1949 pe Horia Hulubei cu înființarea unui nou institut de cercetări în fizică. Acesta avea să devină peste ani Institutul de Fizică Atomică de la Măgurele. Trăim într-o lume a internetului, dar internetul pe care îl vedem noi astăzi este văzut diferit de alți locuitori ai acestei planete. Când vreau să călătoresc virtual și sunt curios cum arată lumea văzută în acele țări, folosesc un VPN. Surfshark este un VPN ce îți oferă acces la platforme de streaming online, cum ar fi Movies.com, Azon.e și altele. Surfshark îți ascunde adresa IP și îți asigură astfel intimitatea ta virtuală la navigarea pe internet. Poți căuta astfel bilete de avion, camere de hotel și mașini de închiriat la prețuri mai mici. Aceasta cu un design minimalist și user-friendly al aplicației. Cu serviciul Surfshark Alert poți primi alerte și beneficia de protecție în timp real. Iar Surfshark Antivirus te ajută să ții dispozitivul fără virus, să faci o scanare rapidă sau completă a dispozitivului, să beneficiezi de protecție în timp real și să faci scanări programate. Accesați surfshark.com/presură și obțineți 4 luni suplimentare de Surfshark. Sigur ați auzit de matematicianul Gheorghe Țițeica, dar de fiul lui fizicianul Șerban Țițeica ați auzit? În 1930 a fost doctorand la Universitatea din Leipzig, sub îndrumarea lui Werner Heisenberg, cel cu principiul de incertitudine Heisenberg al mecanicii cuantice. E drept, vremea aceea era de aur pentru mecanica cuantică. Nu e de mirare că Șerban Țițeica urma cursul cu cunoscuții fizicieni Niels Bohr și Peter Debye. Teza doctorală nu putea fi decât despre mecanica cuantică, desigur, de data aceasta despre teoria cuantică a metalelor. Aici stabilește o formulă generală pentru descrierea variației rezistivității acestora în câmp magnetic. Se întoarce în România și în 1934 predă la Universitatea din București fizică experimentală clasică și mai târziu structura materiei. În 1949 este numit profesor titular la noua înființată Catedră de Fizică Teoretică de la Universitatea din București, unde a funcționat încă 36 de ani, până în 1977. Aici a predat fizică cuantică, termodinamică și fizică statistică și chiar teoria nucleului atomic. Uite o carte de mecanică cuantică reeditată, pe care o am și eu la mine în bibliotecă. Pe lângă asta, a continuat cercetările în fizică pe subiecte cum ar fi pierderea de energie a particulelor grele la trecerea prin straturile de materie, electrodinamică cuantică, studiul radiațiilor electrice multipolare, dezintegrarea pionului, muon și neutrini, precum și chestiuni de mecanică clasică și mecanică statistică. Complicat, nu? Doar e fizician teoretician. Iată în final ce spunea el despre învățământ. Nu există educație, există doar exemplu personal.
Care este cel mai mare fizician român din toate timpurile? La titlul acesta ar candida sigur Alexandru Proca, cunoscut de toți teoreticienii din lume prin ecuațiile Proca, cele care poartă numele. Alexandru Proca a fost asistent al profesorului Vasilescu Carpân la Școala Politehnică București. Apoi a ajuns student la Facultatea de Științe în Sorbona, unde a studiat cursurile al unor reputați savanți ai vremii, Paul Langevin, Jean Perrin, Marcel Brion și chiar Marie Curie. În anul 1925 devine cercetător la Institutul Radiumului al lui Marie Curie, unde efectuează o lucrare asupra radiației beta, după care se transferă la Institutul Poincaré, unde colaborează cu Louis de Broglie. În anul 1932, Alexandru Proca devine director de cercetări și susține o teză de doctorat asupra teoriei relativiste a electronului lui Dirac, comisia fiind alcătuită de Jean Perrin, Léon Brion și Louis de Broglie. Pentru ce a devenit cunoscut Proca? În anul 1936 generalizează ecuațiile Maxwell în vid, pentru cazul în care fotonul, particula din care este făcută lumina, ar avea masă de repaus diferită de zero, foton masiv. Aceste ecuații sunt azi cunoscute de toți teoreticienii din lume sub numele de ecuațiile Proca. Fotonul masiv nu există în natură, dar ecuațiile lui Proca apar des în fizica fundamentală. Le-am folosit și eu în cartea Fizica povestită pentru a construi un model simplificat al particulelor elementare. Ți-ai auzit de ploaia artificială? Un pionier al acestei idei este românca Ștefania Mărăcineanu, care și-a făcut doctoratul în laboratoarele Marie Curie în Franța, în perioada interbelică. În cadrul experimentelor ei, a avut nevoie de plumb, pe care l-a obținut urcându-se pe acoperișul Institutului de Cercetare Parizian, unde lucra. Spre surprinderea sa, a descoperit că aceste probe erau parțial radioactive și a presupus că ele ar fi devenit radioactive sub influența soarelui. În realitate însă, probele erau contaminate cu radioactivitate în urma numeroaselor ploi care au căzut pe acoperișul institutului. Ștefania Mărăcineanu a făcut însă legătura dintre ploi și radioactivitate, privind atent cum funcționează camerele Wilson pentru detecția particulelor cosmice. Acestea sunt camere suprasaturate de vapori, special pregătite în momentul când o particulă cosmică trece pe acolo. Particula în trecere ionizează aerul, generând astfel centre de nucleațe pe care apoi vaporii de apă condensează. Particula lasă astfel o urmă în mișcarea ei, așa cum se întâmplă și la avioane. Ștefania s-a întrebat dacă același principiu n-ar putea fi folosit și în norii suprasaturați pentru a genera ploaie. Presărând particule radioactive în nori, acestea ar putea condensa vaporii și genera astfel ploaia. Când la sfârșitul doctoratului s-a întors la Universitatea din București, a căutat sprijinul aviatorului Constantin Cantacuzino, zi și Bâzu. Se spune că acesta și-ar fi folosit avionul pentru a împrăștia substanțe radioactive în nori și a generat astfel prima ploaie artificială în anul 1931. Nu cred că acest experiment a avut loc, pentru că nu am găsit documente care să ateste autenticitatea poveștii. Pe de altă parte, interesul pentru experimente a existat, așa cum spun câteva anunțuri din cadrul Academiei Române. Se pare că Ștefania Mărăcineanu și-a continuat experimentele legate de ploaia artificială în Algeria, cu ajutorul guvernului francez, fără succes însă. E drept, cred că metoda aceasta folosind materiale radioactive nu este cea mai indicată. Cât despre pilotul Constantin Cantacuzino, acesta și-a continuat și el viața plină de aventuri, câștigător al mai multor concursuri de aviație. Odată cu venirea comunismului, a ajuns șoferul Anei Pauker, dar apoi a ales să părăsească țara împreună cu soția. Vă mulțumesc că ați urmărit videoul până la capăt și le mulțumesc celor de la Surfshark pentru sponsorizare. Obține 4 luni suplimentare de Surfshark. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool și vă doresc numai de bine. La revedere!